dimineața! Te salut la acest nou început de zi și te îndemn să te faci comod pentru o nouă ediție Ai Sănătate, în care vom afla cum să avem grijă de noi și de cei dragi. Rămâi cu mine! Astăzi la Ai Sănătate, Irina Rengaci a realizat o performanță istorică pentru sportul din Republica Moldova. La doar 20 de ani a uimit o lume întreagă la campionatul mondial de luptă de la Oslo, fiind prima luptătoare din Moldova care a devenit campioană mondială. Nimeni nu s-a așteptat că o să obțin așa un rezultat. Pe 1 noiembrie a fost marcată Ziua Internațională a Veganilor, adică a tuturor celor care au renunțat la carne sau la produse de origine animalieră. Îți prezentăm o rețetă de salată cu granola sărată pe care să o încerci și tu. Ecografia Doppler a vaselor membrelor inferioare este o analiză prin care se poate evalua dacă durerile pe care le ai la nivelul picioarelor au drept cauză afectarea vaselor. Medicul ORL Alexandru Didenco vine cu recomandări pentru părinți ca să-i ajute pe cei mici să treacă mai ușor de infecții respiratorii și simptomele caracteristice acestei perioade. Spray-urile nazale vasoconstrictoare se folosesc până la 5, maxim 7 zile pentru a nu face o dependență. Industria frumuseții nu stă pe loc, de asta ne convingem în fiecare zi. Mai nou a apărut peelingul cu laser carbon. Procedura curăță porii și îndepărtează ridurile de expresie, pielea devine mai luminoasă și catifelată. Între 50 și 70 de ani, o mare parte din bărbați experimentează o scădere dramatică a testosteronului, fapt care duce și la pierderea interesului sexual. Această afecțiune este numită andropauza, iar unii specialiști o asociază cu menopauza la femei. Ecografia Doppler a vaselor membrelor inferioare este o analiză care poate evalua dacă durerea de la nivelul picioarelor este cauzată de afectarea vaselor. Mai multe aflăm din reportaj. Ecografia Doppler a vaselor membrelor inferioare este un test sau o metodă imagistică cu ajutorul căreia se vizualizează atât sistemul venos superficial cât și cel profund. Pentru ecografii vasculare se folosește aparatul ultrasonor pe bază de undele ultrasonore care pătrund în țesutul limoi și mostrează pe ecran structurile țesuturilor prin care trece ultrasunetul. Pacientul trebuie să se dezbrace de la brâu în jos, apoi să se întindă pe spate, apoi vertical, în picioare. Medicul va folosi o sondă și un gel special care ajută să se transmită mai bine ultrasunetele prin piele. Ecografia vasculară permite să vedem noțiunile anatomice vasculare, inclusiv diametrul, pereții, direcția, traiectul vaselor, e poate fi liniar sau sinusoid. Sonda este conectată printr-un fir la un aparat care procesează ultrasunetele și afișează imagini pe un ecran. Medicul plimbă sonda pe picioarele pacientului pentru a vedea venele sau arterele pe întreaga lor traiectorie, de la rădăcina coapselor până la picioare. Ecografia vasculară include și testul Doppler. Asta e o posibilitate de a vizualiza interiorul vasului, a estima cât de rapid curge sângele prin vasul studiat. În dependență de sensul coloanei sângelui, își schimbă culoarea de la roșu spre albastru. În timpul examinării Doppler se pot auzi anumite sunete sau zgomote ritmice, pulsațiile inimii. Se recomandă pentru pacienți care suferă de boală varicoasă, pentru pacienți care suferă de insuficiență venoasă periferică, pacienți care au suportat sau presupune modificări trombotice acute sau post-trombotice din anamneză. Locomotori, obligator la pacienți care au deja diagnosticul stabilit de diabet zaharat. Deci această investigație este recomandată persoanelor care au varice, amorțeli, dureri musculare la mers sau la activități solicitante ale picioarelor, înroșirea sau edem. În cazul pacienților cu varice, investigația este deosebită importantă pentru aprecierea stării de sănătate a sistemului venos profund înainte de efectuarea tratamentului chirurgical. Ecografia vasculară cu testul Doppler este o metodă neinvazivă care nu necesită pregătire din partea pacientului, care durează variabil de la 15 minute până la o oră, o oră și jumătate. Pacientul poate mânca, bea și își poate lua medicația obișnuită. Important de știut este faptul că ecografia nu prezintă niciun risc, este complet nedureroasă și neiradiantă și poate fi repetată fără grijă de câte ori este nevoie. Mă bucur să declar că alături de mine este Irina Rângaci, campioana mondială la lupte libere printre seniori. Bună, Irina, bine ai venit aici la noi! Bună ziua, bine v-am găsit! În primul rând, evident,
te felicit pentru acest succes remarcabil și acum știi, ești așa în vizorul tuturor, însă un lucru pe care mai puțin îl cunosc despre tine este că tu ai și alte realizări în acest an, mai ai câteva medalii, ia-mi spune un pic despre asta. Mulțumesc! Mai am, la începutul anului, am devenit cea mai tânără campioană europeană la seniori. După aia am reușit să obțin titlul european până la vârsta de 23 de ani. Acum, în august, recent, am devenit campioană mondială la vârsta de juniori și deja la vârsta de seniori. Da, ai foarte multe realizări pentru acest an, sunt sigură că antrenorul se mândrește și tu la fel, probabil a crescut și nivelul de încredere în sine după toate aceste realizări și vreau să-mi spui ce urmează, spre ce tinzi mai departe. Până la Olimpiada din 2024 să încerc să mă mențin pe această formă, să obțin titluri europene și mondiale. Adică tu deja te visezi acolo la Olimpiada din 2024, deja ești focusată, ai un scop, ai spre ce să lucrezi, da? Desigur, sper măcar acolo să obțin o cot și de ce nu o medalie. Dacă în acest an nu am reușit să obțin măcar cota, sper la 2024. Uh-huh. Vreau să-mi spui, cine te susține pe tine cel mai mult în acest drum al tău? Mă susține familia foarte mult, antrenorii, la fel, prietenii, colegii. Din câte știu, familia ta este peste hotar. Da. Da. Și cu toate astea, țineți legătura, te susțin, te laudă? Da, asta da, mult ține contează. Legătura. Avem o relație foarte strânsă. Cum au reacționat apropo ei când ai luat acest lucru frumos? Mama era acasă, a prins atunci o vacanță și era în Moldova și m-a întâlnit la aeroport cu toți antrenorii, președintele, fanfarele, muzica care am avut-o. Și nu s-a așteptat, nimeni nu s-a așteptat că o să obțin așa un rezultat. Dar de ce spui asta? De ce spui că nu v-ați așteptat? Până la urmă mergi acolo anume ca să câștigi, nu? Da, dar eu fiind foarte tânără, acolo sunt adversari în vârstă, experimentate. La vârsta de seniori pot participa de la 18 în sus și așa că mă pot întâlni cu fete de 30 de ani, de 35. Și atât că tu la 20 deja ai luat titlul de campioană mondială, da, foarte frumos. De asta nici nu s-a așteptat. Vreau să-mi spui ce ai simțit în momentul în care deja trebuia să aibă loc lupta finală cu acea japoneză și cum te-ai pregătit, pentru că pe lângă pregătirea fizică, antrenament, tehnică, strategie, foarte mult contează și gândurile tale, da? Să fii focusată, să ai încredere în tine. Ai avut un mic dialog cu tine, te-ai gândit tu la ceva anume înainte de această luptă ca să câștigi? Cu antrenorul foarte mult am analizat lupta japonezilor în general, pentru că ele practic toate se luptă la fel și am stat și am analizat. Dar și sunt foarte bune. Da. Sunt lideri din punctul ăsta de vedere. Da. Și am analizat foarte bine cum se luptă, la ce lucrează și am încercat să o prind acolo la greșeli. Aha, deci tu ai făcut tema pentru acasă foarte bine, ai studiat minuțios care sunt de obicei tacticile lor și ai mers la punctele slabe, ai bătut acolo unde știi că vei putea. Ok, dar vreau să-mi spui în momentul în care, uite, ai fost declarată campioană, ai câștigat în momentul acela. Ce simțeai? Ce era în sufletul tău? Nu știu, nu venea, mi se părea ceva ireal pentru că japonezele foarte rar sunt bătute de cineva. Și tu ai reușit asta. Da, mi-a reușit. Deci nu-ți venea să crezi în acel moment, da? Da, nimeni nu s-a așteptat, cum am mai spus. Nici antrenorul era șocat. Mm-hmm. Deci a fost o victorie cu atât mai plăcută pentru că a fost și surprinzătoare. Undeva nu ați sperat la acest rezultat. Dar uite, atunci când erai pe acel podium, da? Și ascultai imnul țării noastre, ce sentiment aveai? Aveai sentimentul ăsta de mândrie? Cum te simțeai? Da, un sentiment de mândrie, într-adevăr, pentru că atât de frumos sună imnul într-o sală atât de mare și într-o țară atât de departe de Moldova și e frumos când toți stau în picioare ascultând imnul nostru. Vreau să-mi spui acum că tu ai revenit, ești pe loc, ai primit foarte multă atenție, ești foarte mult în vizorul tuturor. Cum simți tu acest val de atenție și de interes pentru tine după acest câștig? Nu sunt deprinsă, nu sunt obișnuit cu atât de multă atenție, dar e plăcut când mă recunosc cu oamenii pe stradă, prin parc.
și e plăcut. Se apropie oamenii, te felicită, da? Da, da, da. Oamenii care nu-i cunosc, care mă știu doar din internet, care m-au văzut la știri. Dar iată, colegii, toți cei cu care te antrenezi, observ că se uită la tine cu alți ochi, cu mai multă mândrie, nu știu, admirație după această victorie? N-am observat, nu prea am fost prin sală. Ai fost mai mult pe la interviuri, da? În ultima perioadă. Da. Am înțeles. Uite, noi acum o să urmărim un reportaj în care o să vedem exact cum te antrenezi tu, cum au loc aceste lupte. Este uimitor cum tu reușești să te bați și cu bărbații și ești foarte puternică și ai această încredere în tine. Vedem cum au loc antrenamentele, vedem acest reportaj, apoi revenim. La cel mai important campionat din cariera sa, Irina Rângaci a plecat cu dorința de a fi printre primele trei luptătoare. A reușit însă să fie prima. Mi-am dorit mult să ceresc o medalie de la acest campionat. Recunoaște că este victoria pe care a obținut-o cel mai greu. Japonezile sunt niște adversari la fete clasați pe locul 1 în lume. Mereu la mondial, ele sunt toate din 10 categorii, 9 sunt pe locul 1 și iau centurile. Și e foarte dificil să te lupți cu ele pentru că au o tehnică diferită, au viteză mai bună, pregătire la fel mai bună. Și am stat și am analizat lupta bine cu antrenorul împreună, am așteptat-o la procedeile care ea le face cel mai des și astfel am întâlnit-o și am prins-o și la greșeli și am atacat-o acolo unde ea a fost mai puțin dezvoltată. Încă nu realizez nici acum ce se trece, ce se întâmplă, dar este frumos atunci când într-o sală și într-o țară atât de departe am reușit să aduc imnul țării noastre, să ne cânte acolo și să-l auzim cu toți împreună. Și e frumos, emoțiile sunt foarte mari, cu toate că n-am putut să le redau vizual în mine, erau emoții de nedescris. Totuși, sportul de performanță presupune multă muncă și sacrificii. Suntem mereu plecați peste hotare în cantonamente, competiții. Practic, anul acesta am fost o lună jumate din toată perioada acasă, departe de familie, înainte de competiții, lipsă de orice hrană vrem noi, la limită și e foarte greu. Dar totodată și frumos când această centură ți aparține, e foarte frumos. Luptătoarea spune cu mândrie că acest an a fost cel mai roditor din cariera sa. Anul acesta toate performanțele pe care le-am obținut au fost cele mai mari din cariera mea. Irina și-ar dori ca sportivii noștri să fie mai susținuți și apreciați. Sportivii sunt apreciați, dar foarte puțin. Atenție din partea autorităților nu prea sunt. De aceea, majoritatea sportivilor, când nu sunt susținuți, sunt nevoiți să pleci undeva la muncă, mă refer acum la bani, și ei au nevoie de întreținere și de asta mulți care au potențial, poate pe viitor, sunt nevoiți să lese sportul. Departe de familia stabilită în Germania, luptătoarea a avut gândul să plece și ea, mai ales că a primit și o ofertă de a concura pentru o altă țară. Exact un an în urmă eram gata să plec din Moldova, să plec alături de familie, pentru că mi era greu și psihologic și moral. Mă simțeam dezamăgită de toți, cum n-am avut competiții în carantină, n-am avut o sursă de venit în următorul an, dar s-a rezolvat într-un final. Am fost convinsă de antrenori ca să rămân și că am potențial pe parcurs să obțin rezultate frumoase, dar niciodată nu m-am gândit că atât de devreme o să reușesc. Am mai avut propuneri să plec pentru altă țară, dar le-am refuzat până la urmă. Acum Irina visează să ajungă la Jocurile Olimpice de la Paris. Îmi doresc foarte mult să obțin o cotă de participare și o medalie olimpică de la Paris 2024, pentru că nu știu cum e senzația de a fi la Jocurile Olimpice de seniori, pentru că la vârsta de cadeți am fost, am văzut, dar la cea de seniori încă n-am avut șansă.
așa, am revenit, am văzut acolo cât de agresiv te bați cu bărbații, dar în același timp, bine agresiv. Agresiv în modul în care îți demonstrezi puterea ta și demonstrezi, de fapt, de ce ești campioană. Vreau să-mi spui cât de mult contează încrederea, să ai încredere în tine pentru acest gen de sport. Contează să ai încredere, pentru că dacă ești neîncrezut, atunci nici motivația nu e tot aceea de a câștiga și chiar și dacă câștigi, dacă pierzi, atunci ești un pic indiferent. Dar când ai un scop și o motivație, atunci desigur că te focusezi mai mult pe câștig și ca să obții victorie. Da, dar vezi, pe lângă ambiție, da, și perseverență, este foarte important ca, și pe lângă faptul că cei din jur te susțin, te laudă, sunt lângă tine, este foarte important ca tu să crezi că tu poți. Și asta am văzut la tine. Eu văd în atitudinea ta că ești un om care ești încrezător în propriile forțe. Cred că asta tot a contat, nu? Nu știu cum se vede dintr-o parte, dar adevărul e că eu nu sunt încrezută în sine. Ai momente de dubii, de frici? Da, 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 am momente foarte multe. Eu niciodată nu am, mă gândesc la cele mai mici așteptări, pentru că atunci vin cele mai neașteptate momente. Exact ca și la acest campionat. Nu ai avut mari așteptări și uite că ai venit cu câștigul acasă. Da. Vreau să vorbim un pic despre acest tip de sport, pentru că este totuși un sport dificil din punctul de vedere că implică și anumite riscuri. Nu este cel mai ușor sport. Mm. De ce ai ales să faci anume lupte libere? Când eram mai mici, tatăl și-a dorit ca eu și sora mai mare să practicăm luptele, să practicăm sportul și anume luptele, pentru că, nu știu, așa a crezut el că e mai bine să ne putem apăra. Aha, în diferite situații. Da, și a mers sora mea, după care peste 2 ani am venit și eu la liceul sportiv, acolo am învățat și mi-am făcut studiile în paralel cu antrenamentele și studiile mi le-am făcut. Și ai înțeles că îți place asta, îți place să iei la bătaie alte fete, da? Vreau să-mi spui un pic despre disciplină, pentru că un astfel de sport implică antrenamente regulate la sală, implică și o nutriție, un somn corespunzător. Deci este foarte important să ai un mod de viață totuși disciplinat, organizat. Cum este viața ta din punctul ăsta de vedere? Cât de disciplinată ești? În privința la antrenamente, la somn, nu am nicio problemă, mai puțin cu alimentația. Când sunt înainte de competiții cu o lună, încerc să-mi fac un regim strict în alimentație, chiar și somnul la 10:30 maxim. Dar de ce constă acest regim strict de alimentație? Adică eviți anumite produse? Nu da, ai voie? Da, evit dulcele, fast food-urile, apa gazată. Deci eviți tot ce e nesănătos? Da, da. Trebuie să ai un regim așa cum trebuie, ca la carte, ca să ai energie, ca să ai un corp pregătit. Da? Și mai avem nevoie de a arunca kilogramele în plus pentru a lupta în categoria respectivă. Ca să nu ieși din categorie. Da, pentru că dacă nu avem kilogramele respective, nu suntem primiți la competiții. Mm-hmm. Dar tu simți, de exemplu, că dacă ai o perioadă în care mănânci un pic mai așa, mai nesănătos, ai tendință să adaugi kilograme? Mm. Adică ai această problemă, ai putea să... Eu îmi permit, când nu sunt în pregătire, îmi permit, foarte mult îmi permit. Pentru că ești încă tânăr, ai un metabolism care încă te ajută din acest Da, dar când, cum am mai spus, când vine competiție, eu știu deja cu luni înainte, eu îmi schimb total alimentația și începe și categoria a scădea și tot. Dar apropo, ai citit din punctul ăsta de vedere japonezele, noi știm că în general în acea cultură este o disciplină și organizare așa foarte bine pusă la punct. Crezi că asta le ajută în acest sport? Faptul că sunt așa, știi, disciplinate, că se țin de reguli? Nu știu. Ele au, poate și din punctul ăsta de vedere a condițiilor de antrenament, asta foarte mult contează. Și că altceva, cam aceleași tehnici sunt peste tot în lume, de procedee, de forță, doar că condițiile contează. Spune-mi tu ca sportiv, ce îți dorești pentru tine, pentru țară? Ce îți dorești în general de la acest sport? Cum vezi că îl poate evolua? Ce schimbări crezi că ar putea fi făcute? Vreau să fie mai multe investiții în sport și în sportivii noștri, pentru că nu este atât de apreciat și din această cauză mulți alți probi sportivi nici nu reprezintă țara unde sunt campionate.
Deci este nevoie de mai multă atenție, da, și investiții, da, și să se atragă mai, să fie mai multă implicare din punctul, da, de vedere al autorităților, probabil. Vreau să spui dacă îți dorești poate să încerci alt tip de sport în viitor? Sau ce te atrage, poate ești, poate ai o pasiune? Nu știu, mi-aș dori să încerc K1 sau... Aha, deci să... tot în zona asta de lupte, da? Da, dar așa, că sunt, așa pentru mine, dar să schimb proba, nu. Deci rămâi la lupte libere. Da. Apropo, vreau să-mi spui dacă este, cât este de diferit să te lupți cu femeile și cu bărbații? Că la antrenament am văzut că te-ai luptat cu bărbații, da, deja la campionate, la competiții te lupți. Eu mă antrenez cu băieții de atât că nu am fete, nu sunt fete în Moldova de categorie și vârsta. Le-ai bătut pe toate. Ele nici nu au fost. Eu deja știu pe următorii ani că categoria nu mi-ocupă nimeni și nu... Noi nu avem concurență aici, de asta am fost nevoit să mă antrenez cu băieții. Uh-huh. E mai dificil pentru că ei sunt mai puternici și tehnica e altfel. La fete, ele pot să înceapă a plânge, pot să înceapă a supăra dacă le lovesc. Sunt mai emotive, da, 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 și normal. Dar crezi că asta poate ți-a dat un bonus în plus chiar la competiții? Faptul, da, că lupți cu bărbații, deja, da, ai un pic altfel de pregătire. Da, da, pregătirea e diferită. Eu văd efect din asta acum. Mm-hmm. Înseamnă că totuși ceea ce faci tu de fiecare dată acolo în sală la antrenament, uite că a avut impact și pentru această competiție. Da. Bine, eu îți mulțumesc, îți doresc baftă în toate, să continui să ajungi la toate înălțimile pe care ți le propui, să continui să faci sport de performanță, să bucuri atât țara noastră, cât și rudele tale, pe toți cei care te susțin, pentru că faci lucruri minunate, ești bravo, ești tânăr și ai toată viața înainte să ai realizări frumoase. Mulțumesc! Dorim tot binele, multă sănătate! Mulțumesc! Medicul ORL Alexandru Didenco vine cu recomandări pentru părinți ca să-i ajute pe cei mici să treacă mai ușor de infecții respiratorii și simptomele caracteristice acestei perioade. Spray-urile nazale vasoconstrictoare se folosesc până la 5, maxim 7 zile pentru a nu face o dependență. Alături de mine este medicul ORL Alexandru Didenco. Bună ziua, bine ați venit la noi în studio la Ai Sănătate. Bună ziua și bine v-am găsit. Astăzi avem o temă foarte actuală, foarte interesantă pentru că, din păcate, în perioada asta de răcire a timpului, ne confruntăm cu aceste infecții respiratorii, așa zisele viroze, răceli, și de multe ori, știți, din neștiință, noi vrem să facem mai bine, dar putem face mai mult rău. De asta, dumneavoastră, o să ne veniți astăzi cu câteva sfaturi. În primul rând, vreau să explicați care este legătura directă între nas, urechi și gât, pentru că vedem că, de multe ori, de la secrețiile nazale excesive, se poate ajunge la dureri de ureche sau de gât. Care este legătura fiziologică aici? Într-adevăr, este un subiect actual, deoarece odată cu sosirea celui mai colorat și mai frumos anotimp, observăm o creștere a infecțiilor acute a căilor respiratorii superioare, precum sunt rinitele, faringitele, anginile, laringitele, laringotracheitele și, în ultimul rând, otitele. De fapt, urechea nu intră în organele căilor respiratorii, dar într-adevăr sunt într-o strânsă relație cu nasul și gâtul. Adică nasul are ca vecin urechile și gâtul sau nazofaringele. Anume, în spatele nasului avem acel canal care comunică nasul cu urechea, trompa lui Eustache sau numit tuba auditivă, da, care comunică între ele ca organe, nas și ureche. Și atunci când apare un proces inflamator, de obicei toate infecțiile respiratorii acute, practic în 80-90% sunt provocate de către virus și aceasta duce la un proces inflamator cu simptomatologia respectivă, cu nas înfundat, cu mucozități nazale, cu dureri în gât, cu, dacă nu sunt luate măsuri, nu sunt tratate acestea, respectiv se complică situația și duce la dureri de urechi, chiar și mai grav cu secreții auriculare, cu conținut purulent din urechi, atunci când sunt infectate deja. Această legătură, cum am spus, dintre nas și gât prin tuba
auditivă. Aceste mucozități din nas și spatele nasului duc la obstrucție sau blocaj nazal, ceea ce respectiv duce și la un blocaj a acestui canal. Dacă nu se ventilează căsuța timpanică, este un, să spunem așa, e complicat ca să pe înțelesul tuturor, dar urechea este foarte complicată. În căsuța timpanică, acolo este o cavitate unde se află lanțul osicular, ciocănașul, nicovala și scărița, mm-hmm. cele mai mici osicioare din sistemul osos. Da, și acolo această cavitate trebuie să fie aerată și anume tuba auditivă are rol de aerisire acestei cavități. Dacă ea este închisă, se acumulează secreții, ca și cum sunt secrețiile în nas, se acumulează în ureche și astfel timpanul este bombat, secrețiile nu se scurg înspre nas. Aceasta duce la tensionarea timpanului și respectiv la se produc durerea, așa zisă, durere de urechi. Durere de urechi. Inflamație, da. Poate fi. Mai este și durerea care fără afectarea urechii, atunci când este o angină, când doare gâtul, când este inflamat, sunt inflamate amigdalele palatine, da? Sau o adenoidită, fără a fi inflamat urechea medie. Și astfel, durerea din gât, durerea de gât iradiază înspre ureche, fără a fi inflamată urechea. Uh-huh. Iată, aceasta este o strânsă legătură, aceasta face o strânsă legătură între organele nas și gât și ureche. Adică trebuie mereu să avem grijă și ne așteptăm că dacă nu tratăm la timp un organ, nasul, ar putea să ducă... Dacă nu tratăm, fiindcă... De multe ori de la nas începe totul. Totul se începe, adică problema urechii nu apare fără afectarea nasului sau gâtului. Uh-huh. Da? Haideți să vedem în cazul secrețiilor nazale excesive, atunci când această mucozitate ne împiedică să respirăm și în special în cazul copiilor mici este foarte dificil, atunci când nopțile ei nu pot să elimine această mucozitate și îi împiedică să doarmă. Ce putem face? Care ar fi până ajungem la medic? Evident că e bine să ne adresăm, dar iată că pe moment să ameliorăm un pic. Ce putem face? Într-adevăr, copiii sunt cei mai vulnerabili și mai frecvent se întâlnește această patologie la copii, deoarece copiii au o imunitate subdezvoltată, dar în continuă formare. Ei merg în colectivități, se întâlnesc cu diferiți virus, adenovirus, rinovirus, dar sunt practic peste 100 de serotipuri de rinovirus, care în fiecare zi ei se întâlnesc și astfel ei formează imunitate. Și cunoaștem cu toți că copiii merg la grădiniță câteva zile, pe urmă stau acasă. Da, da, da. Mai mult de cât merg au mers două zile la grădiniță și apoi o săptămână acasă. Acasă, așa e. Dar aceste secreții nazale abundente în urma acestor infecții sunt tratate prin lucruri simple, da? Prin niște proceduri simple de spălarea nasului. Inițial se începe cu lavajul nazal prin spray-uri saline, da? Apa de mare, cunoaștem toți, diferite tipuri. Da, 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 da. Și avem soluții izotonice de 0,9% și avem soluții hipertonice mai mult de 1%. Aceste soluții fac lavaj, cât totodată soluțiile hipertonice duc la deblocare prin mecanism de osmoză, fiindcă atrag apa din țesuturi, fiind ele o concentrație mai mare de sare, atrag apa din țesuturi și duce și la o deblocare a nasului. Dacă nasul este destul de blocat și copilul într-adevăr se chinuie noaptea, nu poate dormi, atunci se folosesc și acele soluții vazoconstrictoare, medicamente vazoconstrictoare, care duc la deblocare printr-un alt mecanism, prin vazoconstricția vaselor, respectiv nasul se eliberează, se disfundă și copilul pe aproximativ 8-12 ore, efectul acestor preparate Îl ajută să doarmă. Să se odihnească, da? Se mai folosesc, se utilizează preparatele antiinflamatorii pentru a scoate această inflamație, deoarece avem o inflamație. Cumva trebuie să scoatem inflamația. Cu ce? Cu cunoscutele
antiinflamatorii ca paracetamolul, ibuprofenul. Se administrează pe 3 zile aceste preparate, indiferent dacă are sau nu are febră. Dacă are durere, atunci se administrează paracetamolul sau ibuprofenul, antiinflamatorii. Scoatem inflamația, se trece și durerea. Mm-hmm. Da? Dacă este prezentă și febra, cu atât mai mult. Da? Au trei efecte. Uh-huh. Antipiretice? Antipiretic, da. Antidolor și antiinflamator. Uh-huh. Da? Și atunci, în cazurile date, se administrează aceste antiinflamatoare. Alte preparate sunt spray-urile bucale, da? Orofaringiene, spunem așa, antiseptice, antiinflamatorii, precum este benzidamina, spre exemplu, oralseptul sau alte, mă rog, sunt mai multe preparate, care la fel liniștesc acest proces inflamator și respectiv și simptomele dispar. Totuși, aceste spray-uri trebuie folosite cu măsură. Cu strictețe, da, cu măsură. Spray-urile nazale vasoconstrictoare se folosesc până la 5, maxim 7 zile pentru a nu face o dependență. Spray-urile saline pot fi folosite la necesitate, atunci când este nas înfundat, atunci când sunt aceste secreții abundente, sunt folosite aceste soluții saline. În cazurile când sunt secrețiile devin deja viscoase, devin colorate, să spunem așa, gălbui, atunci pot fi folosite și acele preparate cu antibiotic local. Când este necesar. Dar aici deja clar că ne adresăm la un medic, da. Nu faceți tratament de unii singuri acasă, vă adresați la specialiști. Și spre final vreau să-mi spuneți care este cea mai frecventă greșeală pe care o fac părinții în tratamentul copiilor sau în general în cazul infecțiilor respiratorii. Dumneavoastră ca specialist, ce vedeți cel mai frecvent? Ce se face greșit? Cel mai frecvent, pacienții se tratează singuri. Da? Încep un tratament singur și asta ajunge la o complicație a infecțiilor respiratorii acute, care sunt, dacă începi un tratament corect, da, atunci eviți aceste complicații. Dar dacă se autotratează, survin complicațiile, precum am spus, otitele, bronșitele, pneumoniile, și autotratamentul este binevenit doar atunci când este o formă ușoară și începem tratamentul, dar totodată facem o programare pentru un consult și la medic. Fie la medicul de familie sau fie la medicul specialist. Tratamentul de sine stătător cu antibiotic. Da? Asta este cel mai periculos lucru. Da, acum asta și-a dus la o rezistență la aceste preparate antibiotice, da. Exact, la preparatele, la diferite preparate antibiotice, da. Atât pacienții de sine stătător, cât și, mă rog, colegii care inițiază din prima zi de febră, inițiază antibioticul. Antibioticul întotdeauna, administrarea antibioticului întotdeauna trebuie să fie argumentată, da, printr-un hemoleucogramă, o simplă hemoleucogramă sau printr-un examen minuțios clinic obiectiv. Deci, spre final, reamintim încă o dată, mergeți la specialiști, nu vă tratați, adică acasă puteți face niște chestii din astea de care le putem face din niște, sigur, să zic așa, tratamente pe care le putem aplica, care nu țin neapărat. Acele inhalații în laringotracheite, acele spray-uri nazale, cum am menționat, în obstrucția nazală. Dar folosirea umidificatorului pentru a avea un aer. Exact, și chiar măsuri simple, cele de ventilare a încăperilor, de umezirea aerului. Aerul trebuie să atingă 55-60% umiditate. Și aceste măsuri simple aduc un beneficiu, în majoritatea cazurilor, un beneficiu destul de
Da, eu vă mulțumesc foarte mult pentru discuții. Sperăm că toți cei care ne ascultă sunt sănătoși și în cazul în care nu, se vor recupera rapid cu ajutorul sfaturilor, dar și cu adresările la medicii potriviți. Eu vă doresc multă sănătate, baftă în toate și ne mai auzim. Vă mulțumesc. Acum vă propun să urmărim un reportaj în care aflăm, de fapt, dumneavoastră știți că sunteți medic, dar cei de acasă care nu cunosc o să afle ce este andropauza și totul despre această perioadă la bărbați. Ok. Andropauza este o perioadă în viața bărbatului care își face apariția ca urmare a scăderii nivelului de hormoni în organism. Andropauza este o stare patologică care se întâlnește la bărbații de vârsta a treia și este determinată de scăderea nivelului de testosteron în sânge. Există studii care demonstrează că la vârsta de 60 de ani, 20% din bărbați au nivelul de testosteron scăzut, iar la vârsta de 75 de ani, peste 40% din bărbați au nivelul de testosteron scăzut, cu simptomatologie clinică evidentă. Testosteronul are mai multe roluri în organismul bărbaților decât acela de a alimenta dorința sexuală. Mă numesc Vladimir, am 55 de ani. Am venit la medicul urolog pentru a face un control de rutină. Anterior, privisem o emisiune, am văzut că toți bărbații de vârsta a doua, precum sunt și eu, sunt predispuși de boli urologice. Andropauza este deseori comparată cu menopauza. Chiar și așa, această afecțiune este diferită din mai multe puncte de vedere de cea cu care se confruntă femeile. În primul rând, nu toți bărbații trec prin asta, iar în al doilea rând, aceștia rămân apți de a concepe un copil. De fapt, noțiunea de andropauză nu există ca entitate nozologică. Majoritatea specialiștilor o clasifică ca fiind hipogonadism, căruia îi se asociază simptomele testosteronului scăzut. Chiar dacă simptomele pot să difere de la o persoană la alta, există un număr de semne pe care organismul masculin le manifestă atunci când se confruntă cu andropauza. În stare de andropauză, bărbatul resimte următoarele simptome: astenie, oboseală generală, scăderea libidoului, scăderea erecției, slăbiciunile generale, dureri musculare. 25% din bărbați prezintă depresie. La aceste simptome se adaugă și adăugarea masei corporale a bărbatului. La această vârstă, majoritatea pacienților consideră că simptomele respective rămân a fi o normalitate. Dar, de fapt, aceste simptome sunt determinate de deficiența de hormonul numit testosteron, care este evident scăzut la această vârstă. Diagnosticul andropauzei se stabilește ușor, totuși din cauza faptului că sunt destul de multe afecțiuni care pot fi asociate direct cu scăderea nivelului de testosteron, medicul urolog va apela la diferite teste specifice sau de laborator. E foarte important de a diferenția și a stabili un diagnostic clar de andropauză, pentru că disfuncția erectilă și simptomatologia andropauzei este asemănătoare cu simptomatologia patologiei prostatei. Mă refer la hiperplazia de prostată, la cancerul de prostată, mă refer la obstrucția infravezicală, stricturile de uretră. De ce este foarte important ca bărbatul după 60 de ani să se adreseze la specialist, adică la medicul urolog, pentru a verifica starea de sănătate a prostatei. Complicațiile provocate de andropauză de regulă implică riscuri crescute de probleme cardiovasculare și de osteoporoză. Acestea apar la bărbații care nu acordă deloc atenție simptomelor pe care le experimentează, lăsându-le să se agraveze odată cu trecerea timpului. Cei mai mulți dintre bărbați însă nu merg la medic atunci când se confruntă cu andropauza din cauza jenei. Andropauza nu este un verdict și nu presupune un tratament medicamentos specific. Bărbaților li se recomandă de a avea un mod de viață cât mai sănătos. După consultația medicului, a spus că e tot bine și mi-a recomandat să mă alimentez bine, să fac sport și să duc un mod de viață sănătos și să mă bucur de viață. La începutul acestei săptămâni, pe 1 noiembrie, a fost marcată Ziua Internațională a Veganilor, adică a tuturor celor care au renunțat la produse de origine animală. Astfel, în continuare îți propunem o rețetă inedită: salată cu granola sărată. Încearcă și tu! În acest
șase boluri avem rucola, roșicerii, opară, burata și granola sărată. Ce o să iasă din toate acestea? Sigur v-ați gândit și voi la o salată, dar cum încorporăm toate aceste ingrediente pentru a ieși ceva mega delicios? Ne va spune Victoria, care este lângă mine acum. Salut! Deci, hai să trecem la treabă. Hai! Într-adevăr, Cristina, astăzi vom pregăti o salată aromată combinată din câteva ingrediente neobișnuite pe care le-ai și enumerat deja. Deci, probabil vă întrebați de ce avem aici două boluri. Vom pregăti o salată vegană și una cu un mic detaliu, vom adăuga burata. Deci, pentru asta avem nevoie, rucola se spală, se pune într-un așternut frumos, pufos, pe o farfurie de servit. Roșiile se spală, se taie în jumătăți. După care sezonăm cu puțin ulei de măsline și alimentul nostru vedetă este granola sărată. Deci asta este varianta perfectă, varianta cea mai potrivită pentru beneficiile care le are granola. Granola sărată are aceleași beneficii ca și binecunoscuta granola dulce cu care suntem obișnuiți deja? Exact, Cristina, are aceleași beneficii. Uite, este o alternativă a granolei dulci. Unica diferență ce îl diferențează de granola dulce este un mix de condimente. Granola sărată are paprika, are puțin rozmarin, are puțin sare, are puțin usturoi granulat. Asta îl face un mix mai sărățel și puțin mai picant. Granola are multe beneficii pentru organismul uman. Voi număra doar câteva din ele, da, ca să vă fac cunoștință. Deci, în primul rând, granola are un conținut înalt de fibre, cum fulgii de ovăz, mixul de nuci, mixul de semințe, ulterior omega-3. Omega-3 este o grăsime, un tip de grăsime care de asemenea se regăsește în granola și este esențială pentru bună funcționare a creierului. Nu în ultimul rând, granola este o sursă eficientă de vitamina E, dar și totodată ne ajută foarte bine la slăbit în timpul dietelor alimentare. Acum urmează să asezonăm salata noastră colorată, frumoasă și mega delicioasă cu granola sărată. Am terminat deci cu prima salată vegană, acum trecem la cea de-a doua cu burata. Deci cu cea de-a doua salată procedăm similar ca și în prima variantă. La final, pentru un plus de energie și un plus de savoare, adăugăm burata. O tăiem frumos în jumătate. Urmează să adăugăm ingredientul vedetă, granola sărată. Acestea au fost cele două salate, varianta vegană și cu burata. Vă dorim poftă bună! Industria frumuseții nu stă pe loc, de asta ne convingem în fiecare zi. Mai nou a apărut peelingul cu laser carbon. Procedura curăță porii și îndepărtează ridurile de expresie, pielea devine mai luminoasă și catifelată. Industria frumuseții nu stă pe loc. Astăzi aflăm totul despre o nouă procedură care netezește ridurile de expresie și curăță porii, peelingul cu laser carbon. Colega mea a fost și a încercat această procedură, să vedem cum a fost. Laser cu carbon este o procedură cosmetologică cu aparataj neinvazivă care are la bază acțiunea laserului în legătură cu gelul cu carbon.
Are drept scop exfolierea în profunzime și reîntinerirea tenului. Înainte de a vedea cum se face peelingul cu carbon, trebuie să știm dacă ni se potrivește. Această procedură este indicată tuturor tipurilor de piele, îndeoseb se potrivește tenului gras sau acneic, deoarece are o acțiune antibacteriană, îngustează și curăță porii. Avantajul mare acestei proceduri este că se permite în toate anotimpurile, atât și vara, când celelalte peelinguri sunt contraindicate. Principala caracteristică a acestei tehnici este că include două procese simultan. Se efectuează folosind un aparat special și o mască pe bază de carbon. Protocolul procedurii de peeling cu laser cu carbon constă din mai multe etape. Prima etapă este demachierea și curățarea tenului, după care tonifierea. Ulterior, aplicăm pe suprafața pielii un gel cu carbon care are ca componență dioxid de carbon și alge minerale. Aplicăm un strat subțire, îl lăsăm pentru 10 minute să se usuce, după care, cu ajutorul aparatului cu laser, înlăturăm acest gel de pe suprafața tenului. Ulterior, după procedură de înlăturare a carbonului, aplicăm o mască calmantă pentru 15 minute. Acest peeling este un mod excelent de a-i oferi pielii tale un aspect proaspăt instantaneu. Procedura este potrivită pentru femei, dar și pentru bărbați. Peelingul cu carbon este o procedură deosebită prin faptul că are multiple efecte. În primul rând, are loc exfolierea celulelor moarte, deoarece carbonul pe care noi îl aplicăm pe epidermă strânge toate impuritățile și celulele moarte, după care ulterior cu laser sunt aceste înlăturate. Are loc de asemenea reglarea secreției de grăsime a pielii, ce este perfect pentru pielea mai grasă. De asemenea, are loc încălzire epidermei în timpul procedurii, se sintetizează colagenul și elastina care răspund de elasticitatea pielii. Pot să remarc că procedura de peeling cu carbon înlătură primele semne ale îmbătrânirii și nivelează ridurile fine. Are loc uniformizarea tenului și pielea devine cu mult mai catifelată, mai luminoasă și radiază după această procedură. Procedura are și câteva contraindicații. Din contraindicații pot să enumer sarcina și perioada de alăptare, erupțiile cutanate, procese inflamatorii la nivelul pielii, afecțiunile oncologice, diabetul zaharat. De asemenea, o contraindicație poate fi alergia la carbon. Procedura este foarte simplă și nedureroasă. Cu toate manipulările pregătitoare, în medie este nevoie de o jumătate de oră până la 45 de minute. Uitați că suntem aproape la sfârșitul procedurii. Vreau să știți că nu a durut absolut deloc, am simțit doar câteva pișcături și senzații de căldură, iar partea cea mai frumoasă a acestei proceduri este această mască răcoritoare. Terminăm procedura prin aplicarea cremei cu protecție solară, iar după peeling vă puteți continua activitățile zilnice. Pentru efecte și mai vizibile, recomand să se efectueze între 3 și 6 proceduri ca curs. Am ajuns la finalul acestei ediții. Îți doresc o sâmbătă plăcută și un weekend frumos în continuare. Noi ne revedem sâmbătă viitoare, tot aici, la ProTV, la 11. Mai bine, pe curând!